Binecuvântat este Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene și toate le împlinești, Vistierul bunătăților și dătătorului de viață, vino să lăjduiește-te întru noi și ne curățește pe noi de toată întinarea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Trăime, miluiește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâni, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pre noi, Doamne, miluiește-ne pre noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție, ca unui stăpân noi păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne, miluiește-ne pre noi, că Tu Tine-a nădăjduit, nu te menea pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru, noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-o nouă, prea binecuvântată, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim noi cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, Cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-a făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat, și a înviat a treia zi după Scripturi, și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui, și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit, și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, ceea ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care le-a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc în botez pe iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Făcătorule de minuni și prea minunate cu al nostru.
cântare de laudă aduce ție. Tu dar cel ce ai mare îndrăzneală către Domnul din toate nevoile, slobozește-ne pre noi, ca să strigăm ție, bucură-te, preacuvioase Părintese Rafim, mare făcător de minuni din Sarum. Creatorul îngerilor te-a ales pe tine de la început ca să proslăvești prin viața ta cea minunată numele Preasfintei Treimi, căci te-a arătat cu adevărat înger pe pământ și serafim în trup și cu raza prealuminată a veșnicului soare al dreptății viața ta a strălucit. Iar noi, văzând nevoințele tale cele prea lăudate, cu evlavie și cu bucurie îți cântăm acestea. Bucură-te, dreptarul credinței și al evlaviei, bucură-te, chipul blândeții și al smereniei, bucură-te, mărirea cea prea slăvită a dreptilor, bucură-te, mângâierea cea din a mâgniților, bucură-te, lauda cea prea iubită a monahilor, bucură-te, ajutorarea prea minunată a trăitorilor în lume, bucură-te, slava și apărarea țării rusești, bucură-te, împodobire sfântă a pământului Sarovului, bucură-te, preacuvioase Părinte Serafim, mare făcător de minuni din Sarov, bucură-te, preacuvioase Părinte Serafime, mare făcător de minuni din Sarov. Văzând Maica ta, preacuvioase Părinte Serafime, dragostea ta cea fierbinte către viața călugărească, a cunoscut voia Domnului cea sfântă pentru tine și ca pe un dar desăvârșit lui Dumnezeu, aducându-te, te-a binecuvântat pe calea cea îngustă a călugăriei cu nevoințe, cu a sa sfântă cruce, pe care ai purtat-o la piept până la sfârșitul vieții, arătându-ți dragostea ta cea mare către Cel ce s-a răstignit pentru noi, Hristos Dumnezeul nostru, căreia toți cu umilință îi cântăm, Aliluia, Aliluia. Cuget ceresc, ți s-a dăruit ție Sfinția lui Dumnezeu, că din tinerețile tale necontenit, năzuind la cele cerești, ai lăsat casa părintească pentru părăția lui Dumnezeu și pentru adevărul ei. Pentru
pentru aceea primește de la noi laudele acestea. Bucură-te, Fiul de Dumnezeu ales al orașului Kursk, bucură-te a părinților cucernici, o draznă preaslăvită. Bucură-te, Cel ce-ai moștenit virtuțile Maicii tale. Bucură-te, Cel ce-ai învățat de la dânsa Evlavia și rugăciunea. Bucură-te că de Maica ta la lupte duhovnicești cu cruce ai fost binecuvântat. Bucură-te că până la moarte această binecuvântare cu sfințenia ai păstrat. Bucură-te că din dragoste către Domnul casa părintească ai lăsat. Bucură-te că toate frumusețile lumii acesteia nimic le-ai socotit. Bucură-te, preacuvioase Părinte, Serafime, mare făcător de minuni din Sarov. Bucură-te, preacuvioase Părinte, Serafime, mare făcătorule de minuni din Sarov. Din tinerețele tale, puterea celui preanalt cu adevărat te-a păzit, preacuvioase, căci căzând tu din înălțimea bisericii, nevătămat te-a păzit. Pe tine Domnul iar atunci când cumplit de boală pătimeai, în sus stăpâna lumii s-a arătat, aducându-ți vindecare din ceruri. Căci din pruncie drept ai slujit lui Dumnezeu, neîncetat cântându-i Aleluia, Aleluia. Având stăruință către lucrarea vieții călugărești, cele asemenea îngerilor, ai mers la sfânta cetate a Chievului pentru a te închina cuvioșilor de la Pecerska, primind din gura preacuviosului Dositei poruncă să-ți îndrezi calea în pustia Sarovului, căci cu credință venind de departe ai sărutat acel sfânt loc și acolo sălășluindu-te ai săvârșit viața plăcută lui Dumnezeu. Iar noi, minunându-ne de așa purtare de grijă lui Dumnezeu pentru tine, cu umilință scântăm ție. Bucură-te că de lumeatcă de șertăciune te-ai lepădat. Bucură-te, Cel ce pazia cerească cu ardoare ai dorit. Bucură-te că pe Hristos din toată inima l-ai iubit. Bucură-te, jugul cel bun al lui Hristos l-ai luat asupra ta cu bucurie. Bucură-te, Cel ce-ai fost desăvârșit, ascultător. Bucură-te, păzitor adevărat al poruncilor dumnezeiești. Bucură-te, Cel ce cu mintea și cu inima ta prin rugăciune către El ne-ai întărit. Bucură-te, stâlpul cel neclintit al ortodoxiei. Bucură-te, preacuvioase Părinte Serafim, mare făcător de minuni din Sarov. Bucură-te, preacuvioase Părinte Serafim, mare făcător de minuni din Sarov. Viforul năpastelor celor rele potolindu-l, ai străbătut toată calea cea îngustă și îndurerata nevoinței călugărești. Purtând jugul vieții pusnicești, al zăvorării, al tăcerii și al privegherii de multe nopți,
și astfel prin harul lui Dumnezeu, urcând din putere în putere, de la faptă către contemplarea lui Dumnezeu, te-ai mutat în cahurile de sus, unde cu îngerii cânt lui Dumnezeu. Aliluia, aliluia. Auziți și văzând viața ta cea sfântă, preacuvioase Părinte Serafime, oftea toată se mira de tine și venind de lua învățătură din cuvintele și faptele tale, slăveau pe Dumnezeu cel minunat întru Sfinții Săi, iar noi cu toți, cu credință și cu dragoste, te lăudăm pe tine, preacuvioase Părinte Serafim, cântându-ți așa. Bucură-te cel ce cu totul jertfă lui Dumnezeu te-ai adus, bucură-te cel ce la înălțimea nepătimirii ai ajuns, bucură-te, ostașule, a lui Hristos cel cu bună biruință, bucură-te, bun și credincios slujitor al cerescului stăpân, bucură-te, întâi stătătorule neînfricat, pentru noi către Domnul. Bucură-te, rugătorule al nostru neobosit, către Născătoare de Dumnezeu, bucură-te al crinului din pustie, prea minunată mireasmă, bucură-te al harului dumnezeiesc, vas fără prihană. Bucură-te, preacuvioase Părinte Serafime, mare făcătore de minuni din Sarov. Lumină dumnezeiască strălucit în casa ta, preacuvioase Părinte, atunci când tu bolnav fiind și pe patul morții zăcând. Însă-și preacurata Fecioară a venit la tine cu Sfinții Apostol Petru și Ioan și a zis: acesta este din neamul meu, și s-a atins de capul tău îndată făcându-te sănătos. Și mulțumirea au cântat lui Dumnezeu, aliluia, aliluia. Văzând pismașul neamul omenesc, viața ta cea curată și sfântă, preacuvioase Părinte Serafim, ai vrut să te piardă pe tine, trimisând oameni răi asupra ta, care fără de milă te-au bătut și te-au lăsat abia viu. Tu însă, Sfinte, ca un miel blând, pe toate le-ai îndurat, rugându-te Domnului pentru prigonitorii tăi. De aceea, minunându-ne de-a ta nerăutate, cu toții scântăm ție. Bucură-te că blândețea și smerenia ta lui Hristos Dumnezeu i-ai urmat. Bucură-te că nerăutatea ta pe Duhul răutății l-a biruit. Bucură-te al curăției sufletești și trupești sârguincios păzitor. Bucură-te, pusnice, de darul harice plin. Bucură-te, ascet, de Dumnezeu preaslăvit, înainte văzător. Bucură-te, povățuitorule al monahilor, cel minunat și de Dumnezeu înțeleptit. Bucură-te al Sfintei Biserici, laudă și bucurie. Bucură-te al mănăstirii Sarovului, slavă și încântare. Bucură-te, preacuvioase Părinte Serafim,
mare făcător de minuni din Sarov. Bucură-te, preacuvioase Părinte Serafime, mare făcătorule de minuni din Sarov. Pustia Sarovului propăduiește nevoințele și ostenelile tale de Dumnezeu purtătorule, plăcutule al lui Hristos, că deși pădurile ei de prămireasmă, cu rugăciunea ta le-ai umplut, urmând lui Ilie prorocului Dumnezeu și botezătorului Ioan te-a arătat lăstarul pustiei, mult roditor prin darurile Duhului Sfânt, cu a cărui putere multe și prea slăvite fapte ai săvârșit, îndemnând pe credincios să cânte lui Dumnezeu, Tătătorul de bunătăți. Aliluia! Întru tine, fericite Părinte Serafim, un nou ales al lui Dumnezeu, văzător asemenea lui Moise, căci fără de prihană slujind altarul Domnului, te-ai învrednicit al vedea pe Hristos în biserică. Cu puterile netrupești El venind, iar noi de această bunăvoie a lui Dumnezeu, minunându-te, îți cântăm ție unele ca acestea. Bucură-te, văzătorule de Dumnezeu prea slăvit, bucură-te, cel cu lumina ce-a întreit, strălucit ai fost luminat. Bucură-te, al prea sfintei trăim, slujitor credincios. Bucură-te, al Duhului Sfânt locaș împodobit. Bucură-te, cel de pe Hristos, împreună cu îngerii, cu ochii trupeli l-ai văzut. Bucură-te, că încă trupul cel putrezitor fiind, dulceața raiului ai gustat. Bucură-te, cel ce cu pâinea vieții ai fost îndestulat. Bucură-te, cel ce cu apa nemuririi ai fost adăpat. Bucură-te, preacuvioase Părinte Serafim, mare făcătorule de minuni din Sarov. Bucură-te, preacuvioase Părinte Serafim, mare făcătorule de minuni din Sarov. Voind, iubitor de oameni, Dumnezeu, să arate întru tine, preacuvioase Părinte Serafim, a sa nespusă milostivire, către oameni cu adevărat luminător, de Dumnezeu strălucit te-a arătat, căci cu faptele și cuvintele tale, pe tot la evlavie și la dragoste dumnezeiască i-ai adus. Astfel, cu strălucirea faptelor tale fiind luminat, și cu pâinile învățăturii tale îndestulat, pe tine cu sârguință te mărim. Și lui Hristos, Celui ce te-a prea slăvit, pe tine cântăm. Aliluia! Aliluia! Văzându-te pe tine, nu ales al lui Dumnezeu, din locașuri îndepărtate, au alergat la tine credincioșii, în necazuri și în suferințe fiind. Iar tu pe cei apăsați de nevoi nu i-ai depărtat, revărsând vindecări, dăruind mângâiere, cu rugăciunile pentru ei mijlocind. Pe
tot pământul rusesc, vestea minunilor tale ieșea, iar fii tăi duhovnicești te slăveau pe tine așa. Bucură-te, păstorul nostru cel bun, bucură-te, părinte milostiv și blând, bucură-te, lecuitorul nostru cel gramnic ajutător și plin de har, bucură-te, tămăduitorul neputințelor noastre, bucură-te, nevoi și împresurări gramnic ajutător, bucură-te, mai înainte văzătorule, al celor viitoare. Bucură-te, prea văzătorule și mustrătorul greșalilor celor ascunse, bucură-te, prea cuvioase, părinte Serafim, mare făcător de minuni din Sarov, bucură-te, prea cuvioase, părinte Serafim, mare făcător de minuni din Sarov. Stranie minune vedem în tine, prea cuvioase, părinte Serafim, căci împovărat de ani, slăbit și obosit cu totul fiind, o mie de zile și o mie de nopți pe piatră în rugăciune ai petrecut. Cine este dar îndreptățit să povestească suferințele și luptele tale, pe care le-ai răbdat, fericite părinte, căci ridicându-ți mâinile către Dumnezeu, pe Amalec cel închipuit l-ai biruit și Domnului cântai, aliluia, aliluia. Întru totul ești dorire, întru totul dulceață, prea dulce Iisuse, așa strigai în rugăciune, părinte, întru liniștea de plină a pustiei tale. Ia noi cei întunecați cu deșertăciunile, în păcate toată viața petrecând, dragoste câte Dumnezeu, arătăm prea mărind și cântând ție acestea. Bucură-te, mijlocitorul mântuire celor ce te iubesc și te cinstesc pe tine. Bucură-te, cel ce aduci pe păcător la îndreptare. Bucură-te, zihastru tăcut și prea minunat. Bucură-te, rugătorule, pentru noi stăruitor. Bucură-te, cel ce-a arătat înflăcărată dragoste către Domnul. Bucură-te, cel ce-ai ars focul rugăciunii tale, săgețile vrăjmașului. Bucură-te, luminare nestinsă prin rugăciunile în pustie. Bucură-te, luminătorule, cel ce încălzești și luminezi cu darul duhovnicești. Bucură-te, preacuvioase, părinte Serafim, mare făcător de minuni din Sarov. Bucură-te, preacuvioase, părinte Serafim, mare făcător de minuni din Sarov. Toată firea îngerească s-a mirat de această deosebită vedere, când starețul în zămorâre aflat, împărăteasa cerului și a pământului s-a arătat, poruncindu-i să iasă din pustie și să nu-i oprească pe oamenii credincioși să vină la el, ci pe toți să-i învețe a cânta lui Dumnezeu. Aliluia! Aliluia! Ritorii cei mult vorbitori nu se pricep a spune puterea dragostei tale, fericite căci împlinind
porunca Maicii Domnului, tuturor ce veneau la tine, la slujire te-ai predat, iar celor nepricepuți ai fost sfetnic bun, celor întristați mângâietor, celor rătăciți plâng povățuitor, celor bolnavi lecuitor și tămăduitor. Pentru aceea ție îți cântăm așa. Bucură-te că din lume în pustie sălășluiești, ca să agonisești virtuți. Bucură-te că din pustie în mănăstire te-ai întors, ca sămânța virtuților să o semeni. Bucură-te că ești luminat de harul Duhului Sfânt. Bucură-te că ești plin de blândețe și smerenie. Bucură-te al celor ce aleargă la tine, Părinte iubitor. Bucură-te cel ce îmbărbătare și consolare prin cuvinte de iubire acestora le dai. Bucură-te că pe cei ce veneau la tine, bucurie și comoară îi numeai. Bucură-te că pentru dragostea cea sfântă, de bucurile împărății cerești ai învrednicit. Bucură-te, preacuvioase Părinte Serafim, mare făcător de minuni din Sarov. Bucură-te, preacuvioase Părinte Serafim, mare făcător de minuni din Sarov. La sfârșitul mântuitoarelor tale nevoințe, ajungând preacuvioase Părinte, în rugăciune plecându-ți genunchii, sufletul tău cel sfânt l-ai dat în brațele lui Dumnezeu, iar sfinții îngeri te-au înălțat în sus la tronul atotțitorului, ca împreună cu toți sfinții să cânt în slava cea neînserată cântare de laudă cuvântului celui sfânt. Aliluia! Zidești tuturor sfinților și mângâiere monahilor, preasfântă Fecioară, ți s-a arătat înaintea sfârșitului tău, preacuvioase Părinte Serafim, vestindu-ți că aproape este strămutarea ta către Domnul. Deci noi, minunându-ne de o așa cercetare, a Maicii Domnului ți-aducem ție cântare așa. Bucură-te că împărăteasa cerului și a pământului la față ai văzut-o, bucură-te că prin arătarea Maicii lui Dumnezeu te-ai umplut de bucurie, bucură-te că ai primit de la ea vestea mutării tale la cele cerești, bucură-te că prin sfârșitul tău fără prihană sfințenia vieții tale ai arătat. Bucură-te că rugăciune înaintea icoanei Maicii Domnului, Duhul tău cel smerit lui Dumnezeu l-ai dat. Bucură-te cel ce cu sfârșitul tău fără durere, prin mijlocirea prea curatei, prevestirea ta mai înainte s-a împlinit. Bucură-te cel ce cu cununa nemuririi, de mâna totitorului ai fost încununat. Bucură-te că fericirea raiului împreună cu toți sfinții ai moștenit. Bucură-te, preacuvioase Părinte Serafim, mare făcătorule de minuni din Sarov. Bucură-te, preacuvioase Părinte Serafime,
mare făcătorule de minuni din Sarod. Cântare neîncetată, preasfintei treimi înălțând, preacuvioase părinte, prin întreaga ta viață, mare ascet al evlaviei te-a arătat, celor rătăciți povățuire, celor bolnavi cu trupul și cu sufletul tămăduire. Iar noi, mulțumindu-i lui Dumnezeu pentru această milostivire a Lui, pentru noi neînceta cântăm, aleluia, aleluia. Făclie de lumină dătătoare, în timpul vieții tale fiind, Părinte de Dumnezeu fericite, că după moarte ca o stea, strălucitoarea pământului rusesc ai luminat, care reveri de la cinstitele tale moaște, râuri de minuni tuturor celor ce cu credință și cu dragoste aleargă la tine. Ca celui ce ești fierbinte rugător pentru toată lumea și făcător de minuni, ție-ți cântăm acestea. Bucură-te, Cel ce cu mulțimea minunilor de Dumnezeu ești prea slăvit. Bucură-te, Cel ce cu dragostea ta în lumea ai luminat. Bucură-te al iubirii lui Hristos, urmașul de credincioși și drept. Bucură-te, mângâierea tuturor celor care de la tine cer ajutor. Bucură-te, izvorul cel nesecat al minunilor. Bucură-te al celor bolnavi și neputincioși lecuitor. Bucură-te al apei cele tămăduitoare, fântână nesecată. Bucură-te că toate marginile pământului cu dragostea ta le-ai cuprins. Bucură-te, preacuvioase Părinte Serafim, mare făcător de minuni din Sarod. Bucură-te, preacuvioase Părinte Serafim, mare făcătorule de minuni din Sarod. Cunoscând harul și îndrăzneala ta cea mare, înaintea lui Dumnezeu ne rugăm ție, preacuvioase Părinte, roagă-te fierbinte către Domnul să apere sfânta sa biserică de necredință, de dezbinare, de nevoi și de necazuri, ca să cântăm împreună cu tine, Făcătorului de bine Dumnezeu, aleluia! Aleluia! Cântăm preaslăvirea ta, te fericim pe tine toți, preacuvioase Părinte Serafim, ca pe un puternic închinător pentru noi, către Domnul, ca pe un mângâietor și apărător, cu dragoste scântăm ție acestea. Bucură-te, lauda Bisericii Ortodoxe, bucură-te, scuși și îngrădirea creștinătății, bucură-te, călăuză care îndresc pe cei care cer către ceruri, bucură-te, apărătorul și ocrotitorul nostru, bucură-te, Cel ce cu puterea lui Dumnezeu multe minuni ai săvârșit, bucură-te, Cel ce cu veșmântul tău pe mulți ai vindecat, bucură-te, Cel ce toate uletile diavolești ai biruit, bucură-te, preacuvioase Părinte Serafim,
mare făcător de minuni din Sarov. Bucură-te, preacuvioase Părinte Serafim, mare făcător de minuni din Sarov. O prea minunate Sfinte și mare făcătorule de minuni, preacuvioase Părinte Serafime, primește această sărmană rugăciunea noastră, ce se înalță spre lauda ta. Și stând înaintea tronului împăratului împăraților, al Domnului nostru Iisus Hristos, roagă-te pentru noi toți ca să aflăm mila Lui în ziua judecății și cu bucurie cântându-i. Aleluia! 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 O prea minunate Părinte Serafim, mare făcătorule de minuni, primește această sărmană rugăciunea noastră, ce se înalță pe lauda ta, chistând înaintea tronului împăratului ceresc, a Domnului nostru Iisus Hristos. Roagă-te pentru toți ca să află milă în ziua judecății, bucurie cântându-i. Aleluia! Aleluia, aleluia, aleluia. O prea minunate Sfinte Părinte, mare făcătorule de minuni, preacuvioase Părinte Serafim, primește această puțină rugăciunea noastră, ce se înalță spre lauda ta, stând acum înaintea tronului împăratului împăraților, a Domnului nostru Iisus Hristos. Roagă-te pentru noi toți, ca să aflăm milă în ziua judecății Lui, și cu bucurie cântându-i. Aleluia! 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 O prea minunate Sfinte Părinte Serafime, mare făcătorule de minuni din Sarov, pentru toți cei care aleargă la tine, ajutătorule cel gramnic și ascultător, în toate zilele vieții tale, nimeni de la tine sărman n-a ieșit, ci tuturor plăcută le-a fost vederea feței tale și glasul cel cu bună întâmpinare al cuvintelor tale lor s-a arătat. Pe lângă acestea și darul tămăduirilor și al înainte vederii, darul vindecării sufletelor acelor neputincioase, cum beșugare în tine s-a arătat, iar când te-a chemat pe tine Domnul de la ostenelile pământești la odihna cea cerească, niciodată dragostea ta n-a lipsit de la noi. Și nu este cu putință a număra minunile tale, care s-au mulțit ca stelele cerului, că iată în toate marginile pământului, te arăți oamenilor credincioși și dăruiești tămăduiri. Pentru aceasta și noi strigăm ție, prea bunule și prea blândule Părinte, cuvios al lui Dumnezeu, rugătorule cu îndrăzneală pentru noi, care niciodată nu te îndepărtezi de la cei ce te cheamă pe tine, înalță pentru noi binefăcătoarea ta rugăciune către Domnul Puterilor, ca să întărească patria noastră, să ne dăruiască cele de trebuință în viața aceasta și toate cele de folos spre mântuirea sufletelor noastre, să ne păzească de căderile în păcat, să ne învețe pocăința cea adevărată, ca fără piedii să intrăm în împărăția cerurilor, unde Tu acum strălucești în slavă nespusă
și acolo să lăudăm cu toți sfinții, lăudând treimea cea de viață făcătoare, pe Tatăl, pe Fiul și pe Duhul Sfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Din tinerețe l-ai îndrăgit pe Hristos, fericite Părinte, și numai aceluia ai dori cu înflăcărare să rugăciune neîntreruptă în pustie, nevoindu-te, iar cu inimă plină de umilință, dobândind iubirea lui Dumnezeu, te-ai arătat ales îndrăgit al Maicii Domnului, pentru aceea ne rugăm ție. Miluiește-ne pe noi cu rugăciunile tale, preacuvioase Serafime, Părintele nostru. Viața Sfântului Serafim de Sarov. Sfântul Serafim de Sarov este un sfânt cu totul deosebit. Pentru strădaniile sale, Dumnezeu a binevoit să îi dăruiască atât de mult har în timpul vieții, încât oamenii au putut vedea în el cum arată locuitorii Raiului. Nu mulți sfinți ca el au trăit în mijlocul nostru. Sfântul Serafim s-a născut la 19 iulie 1759, în orașul Kursk din Rusia, într-o familie de negustori. A fost botezat cu numele Prohor. Copil fiind, a căzut din neatenție din clopotnița unei biserici de a cărei construcție se ocupau părinții lui. Dumnezeu l-a păzit pe copil astfel încât, în chim miraculos, acesta nu a pățit nimic în urma căzăturii. La vârsta de 18 ani s-a hotărât să meargă la mănăstire. Neștiind spre care mănăstire să se îndrepte, a mers mai întâi la Kiev, la mănăstirea Pecerska, pentru a se închina și a se ruga să primească îndrumare. Aflând că nu departe de acolo, la mănăstirea Kitaev, trăia un pusnic care avea darul înainte vederii, a mers la acesta să-i ceară sfat. Acesta l-a trimis la mănăstirea Sarovului. A fost primit la Sarov în anul 1778. După 8 ani de ascultare, a fost tuns călugăr cu numele de Serafim și hirotonit diacon. Pentru că își dorea sihăstria, i-a cerut binecuvântare starețului său pentru a începe o viață de pusnic. S-a retras într-o chilie în pădurea Sarov. Aici se gospodărea singur, cultivând cartofi și zarzavaturi, citea Sfânta Scriptură, scrierile Sfinților Părinți și practica neîncetat rugăciunea inimii. Ajunsese la astfel de măsură duhovnicească, încât animalele pădurii veneau la el blânde și nesperindu-se. Chiar un urs venea să mănânce din mâna Sfântului Serafim. Duminicile și sărbătorile, Sfântul venea la mănăstire, la Sfânta Liturghie, și se împărtășea cu Sfintele Taine. Sfântul Serafim era un mare postitor. Odată niște tâlhari, crezând că tihastul are bani strânși în chilie, l-au atacat în pădure. Sfântul Serafim nu a opus rezistență, deși avea un topor. S-a așezat în genunchi, iar hoții l-au bătut până au crezut că nu mai trăiește. După ce au plecat, el a început să-și revină în simțiri. Primul lui gând a fost să se roage pentru cei care l-au bătut. Rănit foarte grav fiind, Sfântul Serafim a fost vindecat de Maica Domnului, care îl mai vindecase și altă dată de boală. Totuși, din pricina loviturilor primite, a rămas puțin cocoșat. Când hoții au fost prinși, Sfântul a insistat să nu fie pedepsiți. Sfântul Serafim
se ostenea neîncetat în rugăciunea inimii, ziua și noaptea refuzând să vorbească. A petrecut 1000 de zile și 1000 de nopți în genunchi pe o stâncă, rugându-se cu brațele ridicate. Ceilalți călugări care îl mai vizitau, îl găseau mereu în rugăciunea contemplativă și nu îl deranjau. Dacă Sfântul Serafim se întâlnea cu cineva, se așeza în genunchi cu fața la pământ, fără să vorbească, și stătea așa până când omul pleca. Făcea aceasta pentru că nu voia să fie întrerupt din rugăciunea inimii. El spune că scopul vieții creștine este dobândirea Duhului Sfânt și de aceea nu cruța niciun efort. Sfântul Serafim ajunsese să nu mai pară om din lumea aceasta datorită harului dumnezeiesc pe care îl căpătase. Dar el nu înceta osteneala și nu se oprea din drumul său și păstra viața sa într-o smerenie nemai văzută. Starețul mănăstirii Isaia îl mai vizita pe Serafim și se sfătuiau împreună. Când bătrânul stareț a murit, Sfântul Serafim s-a izolat și mai mult, gândindu-se la moarte și aprofundându-se în rugăciune. În anul 1825, Maica Domnului s-a arătat iar și i-a poruncit să renunțe la sihăstrie și să începe să învețe pe oameni și să-i aline în suferințele lor cu darurile pe care le căpătase. Fiind foarte bătrân, s-a întors la mănăstire spre bucuria tuturor. Sfântul și-a făcut un sicriu de lemn pe care îl ținea în chilia sa și deseori se ruga în fața acestuia, pregătindu-și plecarea din lumea aceasta. Oamenii veneau la el în continuu, din toate colțurile țării, și el îi primea pe toți pe rând, ajutându-i pe fiecare în parte în problemele lor. Vorbele lui erau pline de harul lui Dumnezeu. Sfântul Serafim ajunsese la o trăire rar întâlnită, încât putea iubi pe toți oamenii, întâmpina pe oricine cu expresia "bucuria mea". Ajunsese să împlinească esența poruncilor dumnezeiești, să-L iubești pe Domnul Dumnezeu tău din toată inima ta, din tot sufletul tău și din tot cugetul tău, iar pe aproapele tău ca pe tine însuți. Îi cunoștea pe oameni și problemele lor înainte ca aceștia să vorbească. Știa ce sfaturi și vorbe să le spune pentru a-i ajuta cu adevărat. Așa cum se spune în Evanghelia lui Hristos, vorbele lui aveau putere, vindeca pe cei bolnavi, îi ajuta duhovnicește pe mulți. Într-o noapte de iarnă, în timp ce explica scriitorului Motovilov despre Duhul Sfânt, Sfântul Serafim a fost inundat de puterea lui Dumnezeu și s-a transformat strălucind atât de tare încât scriitorul nu mai vedea decât un soare orbitor în care abia se distingeau doi ochi și din care se auzea vocea lui Serafim. Sfântul Serafim spunea că singurul lucru care ne lipsește nouă pentru a deveni sfinți precum cei din vechime este hotărârea. Pe 2 ianuarie 1833, Sfântul Serafim a fost găsit adormit într-o Domnul într-o chilia sa la rugăciune în fața icoanei Maicii Domnului. Moaștele sale se află astăzi la Sfânta Mănăstire Divevo. Că la Domnul este milă și multă mântuire la El, și El va izbăvi pe Israel din toate fără de legile Lui. O, preaslăvită minune, când a intrat cu vioase în pustia Sarovului, atunci până în sfârșit te-ai lepădat de voia Ta, și ai arătat mare ascultare către tot. Loviri și răni de la oamenii cei răi ai luat, pentru care te-ai și rugat să fie iertați cuvioase. Noi dar prea slăvim prea cinstită pomenirea Ta, cerem ție, roagă-te Domnului, pace lumii să dăruiască și sufletelor noastre mare milă. Lăudați pe Domnul toate neamurile, lăudați-L pe El toate popoarele. O,
prea slăvită minune, fericit este lăcașul sarovului, cel ce te are pe tine cuvioase, Părinte, Serafim, veselia faptelor bune, vas al curăției, păzitorul nevinovăției, primitor de dar, izvor al vindecărilor, doctor fără de plată al bolnavilor, postitor adevărat întru scârbe mijlocitor, adăpostire lină celor înviforat de patimile lumești. Nouă dar celor ce cinstim pomenirea ta, cea prea cinstită, roagă-te prea cuvioase, Părinte Serafim, să se dăruiască nouă pace și mare milă. Că s-a întărit mila Lui peste noi și adevărul Domnului rămâne în viață. O, prea slăvită minune, adunările credincioșilor saltă într-o pomenirea ta, cuvioase Părinte Serafim, și strigă cu mare glas, Tu pentru dragostea lui Hristos, toate ale lumii cele frumoase lăsându-le, în pustia sarovului te-ai sălășluit și nu te-ai înfricoșat de năvălirile vrăjmașilor, celor văzut și a celor nevăzut, și cu toate acestea rugăciunile tale, ca praful le-a împrăștiat uneltirile lor, roagă-te deci Domnului să dăruiască sufletelor noastre pace și mare milă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Veniți adunările bucură.
Domnul Sarohului, iar oamenii cinstitele tale moște privind și preaslăvit pe tine cuvioase, căruia roagă-te Părinte, să dă pace și mare milă și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, înainte stătătoare și acoperă, mântuiești prea curată Fecioară, izbăvește-ne pre noi din nevoi și de înconjurarea ispitelor, cu dumnezeieștile tale rugăciuni și mântuiește sufletele noastre. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne pe noi. Amin.